Smerit, plecat în rugă cu mâinile întinse, spre tronul tău de slavă, copil dumnezeiesc, cu gândurile-mi toate, cu dorurile aprinse, cu inima-mi întreagă eu vin să-ți mulțumesc. Nici aur, nici tămâie, nici smirnă, scump Iisuse, nu ți-am adus înainte cum magii ți-au adus. Nici jertfe ca în vechime pe altar nu-ți stau depuse, nici alte daruri scumpe nu ți-am adus, Iisus. Eu am doar mulțumirea, cu ea-ți cad înainte, întocmai ca păstorii ce întâi te-au întâlnit. Îți simt în piept iubirea și parcă n-am cuvinte să-ți mulțumesc cum vrea raș, mântuitor iubit. În staul, ori în templu, pe drumuri încetate, la cina cea de taină ori prins pe cruce sus, și în zilele senine, și în cele întunecate, smerit întotdeauna te-am întâlnit, Iisus. Mireasma ta aleasă prin lume răspândită, din floarea umilinței de plin m-a cucerit. Îi simt mereu parfumul, ea stă neveștejită și spune tuturora de glasul tău smerit. Iisuse, tu ești darul cerescului Părinte, Emanuel, Mesia, copilul cel slăvit. În tine sunt plinite prezicerile sfinte, prin tine am iertarea, în tine smântuit. De aceea azi în rugă, cu mâinile întinse, spre tronul tău de slavă, copil dumnezeiesc, cu gândurile-n toate, cu dorurile aprinse, cu inima-mi întreagă, eu vin să-ți mulțumesc.